Hei, salutare, dragi prieteni! Eu sunt Iasmina și bun venit la primul meu vlog. Astăzi ne vom juca Ace. Ok, în acest joc trebuie să evadăm și să strângem cât mai mulți bănuți. cât mai mulți bănuți din această casă. Hai să dăm pe începător. Și asta e povestea. Aparent, proprietarul acestui loc, domnul Mais, era un om foarte bogat. Asta înseamnă că mă aștept o sumă mare de bani. Tot ce trebuie să fac e să iau banii. Omul a dispărut cu ceva timp în urmă. E doar o simplă sarcină. O să fie gata într-o clipită. Ok. Adună și folosește ochii pentru a afla locația fantomei și a te feri de ea. Ok, avem 6 sacoleți de găsit. Deja avem 1. Sincer să vă spun, de jocul ăsta chiar nu mi-e foarte frică, dar trebuie neapărat să vă arăt ceva dacă și voi vă jucați. O chestie super secretă. Una cu imprimanta de sus de la etaj îți printează un ochi. Și una cu un portal, dar ăla o să vi-l arăt numai la sfârșit când terminăm nivelul. Uite, fiere străină. Ok, l-am găsit. Ce poate merge și... Ok, hai să mergem la etaj. Uitați, aici vă printează un ochi. Nu știu cum să fac asta. Uitați. Deci filmăm, ok. Mai bine aici trebuie să ajungem. Dacă mai avem niciun ochi. Aici trebuie să ajungem neapărat, nici nu știu. Aoleu, sper să nu ne prindă fantoma. Ok. Mai printează unul. Ce?
și nu întâmplă decât unul. Documente medicale. Perfect. Aici trebuie să ajungem. Ia uitați. Portalul. Care ne-a portat. Care ne-a dat altundeva. Ce ghinion. Ok, cam atât a fost și cu acest vlog. Sper că v-a plăcut, v-am arătat toate chestiile super tari din acest joc. Sper să vă jucați și voi, așa că dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un share, să vă abonați, să apăsați clopoțelul, să fie astfel încât pentru toate, adică să fie alt sau toate, și să dați un like. Vă pup!